Emi, sunt puțin obosit și mă pun să mă culc, dar trebuie să-ți spun că acum vreo 2 ani am citit un roman de Balzac, adică nu un roman, un roman de vreo 60 de pagini, o novelă de 60 de pagini. Eu am o teorie, vreau să, cu fratele, ieri, fratele meu, ieri a fost timp mai ne-am ținut întâi mai pe rugăciune, știi, la biserică, așa. Adică am pus laptopul să se audă aici la spital, știi, la copii. Dar ce vreau să zic? De fapt, opera lui Balzac, Comedia umană, tot tratează relațiile bănești între oameni. Cum toate celelalte relații depind de bani. În schimb, fiind umane foarte bune. Ei bine, îți recomand ca o producere să citești Eugénie Grandet, să citești Le Père Goriot și altele, poți să citești și Gobseck și alte chestii, să urmărești pe tânărul Rastignac, care visul, dar eu zic să îți povestesc ce am citit eu. Este vorba despre un tip la Paris sau nu știu ce, unde e. Și în acea localitate, el are atâta avere, atâta liberă, sau nu știu ce. Așa începe cu prezentarea familiilor. Nu, averii trebuie. Câte livre, câte nu știu ce, câte rente, și ce se întâmplă? În acea localitate vine o domnișoară care stă la o casă mare de-a lor și nu iese în societate. În același timp, personajul nostru, un tânăr, la unul de tine, caută să vadă cine îi acea tânără. Se duce să uită, să știi că e normal foarte serios, să fii pregătit toată, să auzi. Și se duce să uită, nu știu ce, nu știu cum, despre iubire, știi, o să spun. Știi ce Balzac, cartea asta. Aș citi mai departe de alte cărți, dar am zis că, bă, să citesc tot despre bani. Mi-arunge. Pentru că eu nu am bani. Și ce o să zic? No, până la urmă reușește să o vadă la fereastră, să meargă la ea, să-i spună nu știu ce, se împrietenesc. El, nu știu, familia lui se opune, el se ceartă cu mama, dacă nu te bine, se ceartă cu familia, mă. Pleacă cu, ca și Clim. Și la Clim mă gândeam azi dimineață, sau bine, am dormit toată ziua. Că după ce a murit mama sa și s-a mutat înapoi acasă, el nu a mai zis nimic de mama sa. Tot la fata aia se gândea. Nu a pomenit-o nici cum. S-a zis tu că tot pe aia o vedea, nu pe mama sa. Mama sa n-a. În fine, nu-mi place chestia asta. Dar ca să revenim. No, și se duc în Elveția, iau acolo o cabană elvețiană și stau acolo și no, stau amândoi. Apoi se întorc înapoi, se despart, el se desparte de ea, după nu știu câți ani, și se căsătorește cu alta, așa, din Tamisa. Ea rămâne iară în casa în care o întâlnit-o. Și aici, domnul Balzac, de ce să zic, nu, în literatură nu-i ca în șurubăraie, la șublă și de, că nu, asta e un continuu, e ca genomul uman, e ca profeția biblică, e ca, ce să zic, nu? Râu,
care curge. Ei, și ce vreau să spun? E că, cum să spun, el într-o seară stătea liniștit așa, nu mai văzuse pe fosta sa iubire de atâta timp. Nu știu dacă nu s-au și căsătorit, în fine, și-au divorțat, pa el. Zice, bă, ia să mă duc eu pe strada aia de casa, strada aia care urcă așa. Pa aia o iau așa că te pârlează, ia pe în spate, îi pârlează. Și fără să știe ce face, și el puțin cam trăznit, merge. Trece prin fața casii, se duce pe așa, sare pârleazul și ajunge la ea în sufrageria de întâlnise prima oară. Știi? Deci unde cum să spun, i se prezentase. No, și cum să zic, și acum urmează de fapt acțiunea romană. Ea stătea în același fotoliu sau șezlong în care o întâlnit-o. Acțiunea se petrece în 30. Da, am citit cartea română, nu mai știu titlul. Pare rău. Nu știu, volumul 8, 4. S-ar putea să am acolo volumul. În fine, să mă uit eu mâine. Mai de mult am, dar nu știu că e ăla. No, și ce se întâmplă? El intră și o vede pe ea stând acolo singură, cu lumina aprinsă. Era ora cum e acum, vreo 12. Sau ce oră putea să fie? Și ea privea un punct fix în încăpere care nu exista. Vedea ceva ce nu exista. Și el îi spune că uite că vedeți, nu-și mie seama ce spune. Am venit să-ți spun că te iubesc. Că pare rău că m-am căsătorit. Că te iubesc. Și ea are o reacție, cum să spun, foarte feminină. În același timp, în timp ce el este foarte, ca să zic așa, foarte permisiv. Că bine, el nu știa nici el ce zice, știi? Deci el se referea nu ca în ziua de azi, ci ca în ziua de atunci, că era căsătorit. Îmi pare rău că nu. Deci ca să-și ceară scuze, probabil. Nu, și ei fuseseră căsătoriți, o iubiți, sau ce fuseseră ei. Da, bun. Și ea îi spune, domnule, te rog să pleci. Te rog să mă lași în pace. Și asta este în răspunsul ei. Cât de chinuită a putut să fie acea fată. Înțelegi? Bărbații n-au treabă. Joacă fotbal, joacă box, se dau cu amfibia, se dau pe tank, se dau pe avion. Da, inima de femeie aia, cine se mai înțeleagă? E, mi-a, așa că ce să zic?